prieteni, bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Eu sunt Bogdan și astăzi vom filma un nou episod de pe acest canal. Și astăzi vom filma Brawl Stars. După cum vedeți aici, astăzi o să jucăm cu Edgar. Să vedem, am scăzut puțin, dar stați să văd puțin. Așa, gata, am văzut. Și cred că de început aici vedem ce hartă este aceasta. Pare interesantă. Hai să jucăm această hartă. Să jucăm cu Edgar. Hai să jucăm cu Edgar. Cu Edgar la această hartă sare. Mi se pare că am mai jucat această hartă. Sunt cu Sprite. Așa de repede m-a omorât Edgar. Am dat aceea. Wow, hardcore. De ce? Boring. Trebuie să ne dăm în partea alaltă. Înțeleg. O să sar acum la... Sar acolo. Nu te cred. Se pare că nu o să mă uit la această hartă, este grea. O să jucăm cu altă hartă, tot cu Edgar. Bounty competițiuni, dar nu mi arată harta. Zone. Cred că o să jucăm cu aceasta. Mă scuzați. Așa. Haideți să jucăm. Sunt puțin răgușit pentru că am răcit. Mi-a dat 2 hituri. Imposibil. Și atunci nu am fie ce bine după formulatul. Sau eu am mai jucat sau ceva să nu înrăgă. Când o să-mi dea 2 hituri și o să mor. Dați cu minte acolo, Iana, că vă dau bă. Bă, ce bine joacă Bibi. Uitați-vă cum am filmat. Uita, bam. Bă, nu te cred, bă. A terminat deja? Bă, dar cum o să pierd 2 meciuri, bă? Imposibil așa ceva. Stați, ducu minge. Haideți. Păziți. Așa. Bă, du-te, bă. Cum o să pierzi 2 meciuri la rând? Haideți să jucăm la solo. Da. Să vedem ce hartă este. Așa. Haideți să jucăm la un solo. Poate ne descurcăm mai bine data aceasta. Ne-a dat direct aici. Dar nu o să mă duc în mijloc, o să iau. Bă, nu pot să intru. Așa am luat acesta și acum o să mă duc în mijloc. Oh, no. Acolo este Edgar. Nu vreau să mă pun cu Edgar pentru că eu am un power de el are 5, mi se pare. Bă, Jesse, bă, de ce ești așa rău de cu mine? Jesse, de ce ești așa rău cu mine? Pentru că o să te bat, că eu am ultimata și tu nu ai. Că tu deja ai pus-o. Haide, te aștept să vindea. O să-ți arăt cum sunt tău. Edgar, nu! Oh, no! Măcar o să-mi dea, nu știu, 3 cupe, 6 cupe. Bine, bă! Așa... 30...
Haideți să vedem și ce trebuie să deschidem. Vrem să deschidem Big Box. Avem de făcut misiuni cu... De făcut misiuni. Stați puțin. Nu, cu Edgar n-am, dar la aceasta. O să jucăm la aceasta. Așa. Haideți să jucăm. Așa, să începem. Harta asta I could do this if I wanted to. acolo unde trebuie să ne dea hărțile, dar acceptăm. Așa, luată. Get away from me! Oh, you're a Nu, throw. cum poți să te omoari, Edgar? Back on the grind. Time for trouble. Dar mi se pare că nu să dau. Boring. Trebuie să facem toate. Dacă putem, dacă nu putem. Avem 6. Nu știu ce să zic. 6 la 5. De ce? Am prea chestia. Nu avem ce să facem. Trebuie să filmăm ceva. Bă. Oh, bă, de ce e asta așa? Back on the grind. O să bun cu tine și tu așa, bărbat. Așa, la acesta. Bă, pătările. Bă, de ce sunteți așa răi cu mine astăzi? Can't believe I have to do this. Gata, ne punem puțin pe joacă, că se pare că nu jucăm prea bine. Ziceți și voi. Bă, eu tot trebuie să mă duc, bă. Dacă vă întrebați ce se aude, să știți că am un papagal care face... Vreau și eu să mă duc puțin să mă dau damage, dar nu-mi lăsați nimic. Așa, acum ies. Am câștigat. Haideți să vedem câte mai avem de recuperat. Gata, le-am recuperat. Cred că nu solo down sau gen greb. Dar nu să fac mai bine un solo. Hai mai bine un duo. Să vedem ce fac ăsta. Așa. Așa, haideți să jucăm. Am picat în echipă cu Shelly. Shelly cu... Nu se pare că nu este un jucător începător. Pentru că am omorât din prima. Adică nu eu am omorât, l-am omorât altul. Bă, Shelly, bă. Și încă, eu cred că nu este o începătoare care... Skinul acesta. Bă, dar ce este bucuroasă. Este bucuroasă, mi se pare că a picat pe mine. Altceva n-ar avea nicio șansă să câștige. Bă, bine bă că aveți vă gadgetul acela. De acolo. Coltuleanu, Barbasanu. Fugi! Bă, de ce am picat cu așa răi în echipă? Nu se poate. Să iau pe Shelly. Dar nu ce
colega mea. Nu colega mea, cu echipiera care am fost la două cu dânsa, cu ea. Și ele. Același skin am și eu. Ia. Așa. Scrieți-mi în comentarii ce vreți să filmez mâine, scuzați-mă. Ce vreți să filmez mâine? Pentru că nu știu ce să filmez. Cine este acolo? Că n-am văzut-o? De ce, bă? Ce îl joc așa rău? Pentru că nu jucam. Fugi, bă, dai numai, că este Colete. Dar nimeni nu știți pe Colete. De ce am faci cu mine din altă? Pentru că o să pierd. Exact. Oh, îmi place. Așa. Haideți să mai jucăm. Haideți să vedem de câte minute am amândouă gadgeturi pe aici. Dar mi se pare mai interesant gadgetul acesta. Pentru că gadgetul acela îți dai gadgetul odată și da, îi dai un hit și gata. Cineva aici îl bate pe recall meu. De ce vrei cu recall meu? Bă, recall, bă, fugi, bă, că te bate. Mine, bărbasan care n-ar trebui să se pune cu mine. Pentru că cele de aproape este foarte, foarte bună. Aici este cineva. Noi. Dar aici. Nu nici aici. Dar nu știu unde este acel Dynamite. Așa. Scrieți-mi în comentarii dacă vreți să încep o nouă carte de Minecraft pentru harta aceea mi-am pierdut-o. Să le dau ultima dată. Stați puțin. Un ascuns. Le dăm aici jos. Puțin, cred că mi-am văzut. Suntem 4. Uitați cum avem o echipă. Aici este Daio. I-am ținut minte numele. I-am citit numele. Nu știu de ce, dar i-am citit numele. Bă, dar de ce tot pe noi? Eu nu înțeleg. Da, eu ești mort. Am ultimata. Aștept să vină și cu echipierul meu. Fugim. Că o să murim din cauza gazului. Care nu este bine să ne... Bă, dar de ce s-a ascuns acolo? Așa. Nu mai spun nimic. Let's go get him. Data viitoare cred că nu o să fac o serie nouă de Minecraft, dar cred că o să filmez Lucky Block, dar altceva, nu... Altfel de Lucky Block, nu Lucky Block-ul acela pe care l-am filmat, pentru că ați văzut și voi ce lag este dacă v-ați uitat la clipul anterior. Ați văzut și voi ce lag era. Și nu mai vreau să fie așa lag, că nu-i bine. Nu se primește clipul. Nu că nu vreau eu să-l filmez, dar nu mi se primește clipul de el. Nu știu cum să vă zic că mor iarăși. Ce pot să zic, bă. Let's go get him. Am intrat într-o zi aici și am văzut aceste iane. Că am avut cel mult
Stați puțin să văd. Așa. Stați să văd dacă am scăzut. Aici ea nu îți arată câte trofee ai avut cel mult, 6551. Height Power Play Points, am 0, nu știu de ce. Cred că n-am harta ce ultima. Aceasta nu știu ce. 3 vs 3 victorie de 520 de ori am câștigat la 3 vs 3. La solo 88 de victorii. La duo 258 de victorii. La master, hard și iar master. Acestea nu știu ce sunt. Main color. Ce culoare să pun la nume? Am așa albastru. Un galben. Nu, un verde mai bine. Și să se potrivească cu aceasta, aș pune pe colete. Nu pe colete. Hai să-l punem pe săci, că se potrivește. Așa, se potrivește. Și să-l punem aici pe domnul Săci. Da, și cam atât cu acest episod. Nu uitați să rupeți în butonul acela de like și să dați un subscribe. Și noi ne revedem mâine. La revedere!